nous a donné en présentant les chants aussi. Et je crois qu'il faut être attentif à ce que Dieu veut nous dire. Et je suis convaincu que Dieu veut utiliser plusieurs personnes pour essayer d'attirer notre cœur et que la parole de Dieu puisse être gravée en nous. Hébreux, chapitre 4, verset 1. Alors je ne sais pas si c'est filmé. Oui, c'est magnifique. Alors je vais demander pour qu'on vienne me traduire, parce que je pense qu'on remet maintenant sur Internet les messages, et c'est important, non pas uniquement pour nous, mais pour tous ceux qui peuvent bénéficier de la parole de Dieu. Et je vous dis, c'est incroyable, parfois il y a des gens, vous n'y attendez pas, ils vous téléphonent et ils disent, voilà, ils vous téléphonent, on va essayer que même en langue romaine ce soit bien audible, parce que parfois j'ai une voix qui porte et on entend plus ma voix qu'en roumain, mais c'est important pour les autres. Et comme je disais, parfois il y a des personnes qui vous donnent un coup de fil, qui vous disent, je cherchais une église. Dernièrement, il y a une dame qui nous a téléphoné, qui cherchait une église dans la région de Charleroi et qui avait besoin d'aide parce qu'elle passait par un problème. Et je demandais à cette dame, mais comment tu as trouvé disons, mes coordonnées. Mais j'ai cherché église à Charleroi, dans la région de Charleroi. Et puis je suis tombé tout dans mes recherches à ton numéro de téléphone. Donc le Seigneur a des moyens pour essayer de toucher les cœurs. Hébreux chapitre 4, verset 1. Craignons donc, tandis que la promesse d'entrer dans son repos subsiste encore, qu'aucun de vous ne paraisse être venu trop tard. Să luăm dar bine seama că atâta vreme cât rămâne în picioare făgăduința intrării în odihna Lui, niciunul din voi să nu se pomenească venind prea târziu. Car cette bonne nouvelle nous a été annoncée aussi bien qu'à eux, mais la parole qui leur fut annoncée ne leur servit de rien, parce qu'elle ne trouva pas de la foi chez ceux qui l'entendirent. Căci și nouă ne s-a adus o veste ca și lor, dar lor cuvântul care le-a fost provăduit nu le-a ajutat la nimic, pentru că n-a găsit credință la cei ce l-au auzit. Pour nous qui avons cru, nous entrons dans le repos, selon qu'il est dit, je jurai dans ma colère, ils n'entreront pas dans mon repos. Et il dit cela, quoique ses œuvres aient été achevées depuis la création du monde. Pe când noi, fiindcă am crezut, intrăm în odihna despre care a vorbit El când a zis, am jurat în mânia mea că nu vor intra în odihna mea, măcar că lucrările Lui fusese isprăvite încă de la întemeierea lumii. Alors on va passer au verset 10. Vom trece la versetul 10. Car celui qui entre dans le repos de Dieu se repose de ses œuvres, comme Dieu s'est reposé des siennes. Fiindcă cine intră în odihna Lui se odihnește și el de lucrările Lui, cum s-a odihnit Dumnezeu de lucrările sale. Empressons-nous donc d'entrer dans ce repos, afin que personne ne tombe en donnant le même exemple de désobéissance. Să ne grăbim, dar să intrăm în odihna aceasta, pentru ca nimeni să nu cadă în aceeași pildă de neascultare. Gloire à Dieu. Alors, pendant que nous sommes debout, je demande à quelqu'un de prier, que le Seigneur puisse le bénir, que nous puissions être des hommes qui entendent la voix de Dieu. Que le Seigneur soit béni. Amen. Je vais demander à Joseph s'il veut prier. Seigneur, nous te bénissons ta parole, Seigneur, que nous avons lue, Seigneur Jésus. Et Seigneur, nous te la remettons spécialement encore ce matin. Certainement que tu veux, Seigneur, nous parler, certainement que tu veux nous corriger, nous édifier. Et Seigneur, nous demandons que tu puisses bénir Vincent, va la transmettre, Seigneur Jésus. Et Seigneur, que nous puissions prendre soin de cette parole que nous allons entendre, Seigneur, qu'elle ne puisse pas mourir, Seigneur Jésus, et qu'elle puisse prendre vie dans notre cœur. Fais-le pour chacun de nous, oui, Seigneur Jésus. Car nous savons que c'est une question de vie ou de mort, Seigneur, que c'est une question sérieuse, Seigneur, oui, que nous devons, Seigneur, que nous avons la responsabilité d'affronter, Seigneur. Aide-nous, Seigneur, à être sérieux avec ta parole, au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Que le Seigneur soit béni. Vreau să te binecuvântat. Et que vous soyez bénis. Și voi să fiți binecuvântați de Seigneur. Je suis toujours content quand je vois mes frères et sœurs ici à l'église. Sunt bucuros când văd frații, surorile aici la biserică. Et si moi je suis content, un homme, un pécheur comme Și dacă moi, eu sunt bucuros, un păcătos ca mine, je crois que le Seigneur est beaucoup plus
content de vous voir Mă gândesc, ici. Domnule, sunt mai bucuros să vă vad aici. Vous savez, parfois, je suis un peu triste Și quand câteodată sunt je un ne pic vois pas trist tel frère ou telle când sœur. văd pe un frate sau altul. Et sachez une chose, il y a de la joie dans le cœur de Dieu. Este bucurie în inima lui Quand vous Dumnezeu. venez dans sa maison, Când veniți în casa vous lui, écoutez sa parole, ca să ascultați mais cuvântul aussi său pour le louer, le și remercier. ca să-l lăudați, să-i Parce mulțumiți. que lui seul mérite notre adoration. Doar el singur merită lauda noastră. Alors, dimanche passé, nous avons parlé de la foi. Duminica trecută am vorbit despre credință Et deux dimanches aussi, auparavant, și două duminici on avait înainte, aussi parlé de la foi. tot despre credință am Et vorbit. surtout, dimanche passé, on a insisté que la vraie foi, Și duminica trecută am insistat că adevărata elle est credință confirmée par des œuvres. este confirmată prin lucrări. En fin de compte, les œuvres sont l'expression de la foi. De fapt, lucrările sunt expresia credinței. Où les œuvres témoignent de notre foi. Sau lucrările mărturisesc despre credința Alors, je noastră. voudrais faire un lien avec ce qui a été dit dimanche passé Aș vrea să fac o legătură cu ce a fost spus duminica et ce que trecută nous allons voir ensemble aujourd'hui. și ceea ce vom vedea împreună astăzi. Je voudrais vous parler aujourd'hui du repos de Dieu. Astăzi o să vă vorbesc despre odihna lui Dumnezeu. Mais vous savez, pour se reposer, Dar știți, pentru a se odihni, il faut le mériter. trebuie să o meriți. Dieu, quand il parle du repos, Dumnezeu când vorbește de odihnă, c'est pour les travailleurs. este pentru cei care lucrează. Amen. Alors, nous ne pouvons pas bénéficier du repos dans le ciel Nu putem beneficia de odihnă în cer si nous n'avons pas travaillé pour Dieu ici-bas. dacă nu am lucrat pentru Dumnezeu aici jos. Et là, ça concerne aussi les œuvres. Și aici privește de asemenea faptele. Vous savez, la pension, elle est normalement pour les travailleurs qui ont eu un certain nombre d'années de travail. Pensia normală este pentru muncitori care au anumiți ani de lucru. Et sinon, j'allais dire, on ne cotise pas pour ceux qui n'ont jamais travaillé. Dacă nu cotizăm pentru cei care nu au lucrat niciodată. C'est-à-dire, la cotisation pour la pension, c'est une aide mutuelle. Adică cotizația pentru pensie este un ajutor reciproc. Ainsi, la Bible nous parle d'un repos, Așa Biblia ne vorbește despre odihnă, mais pour ceux qui se reposent, la Bible dit de ses œuvres. pentru cei care se odihnesc de lucrările lor. Amen. Donc, le repos que Dieu nous propose, Odihna care Dumnezeu ne o propune c'est pas de nous reposer suite à notre travail professionnel, nu este să ne odihnim în urma lucrului nostru qu'on profesional, travaille dans les chantiers ou qu'on travaille au bureau, că lucrăm pe șantier sau la birou, mais il est bien question du repos que les serviteurs et les servants de Dieu méritent. dar este vorba despre odihna care slujitorii și slujitoarele lui Dumnezeu merită. C'est une récompense. Este o recompensă. Amen. Alors, certainement que Dieu veut que nous puissions être à l'œuvre. Cu siguranță Dumnezeu vrea ca noi să fim la lucru. Et plusieurs versets nous parlent que nous sommes placés ici-bas pour œuvrer pour Dieu. Și mai multe versete ne vorbește că suntem puși pe pământ ca să lucrăm pentru Dumnezeu. La Bible dit les œuvres préparées à l'avance par le Seigneur. Biblia spune lucrările pregătite dinainte de Domnul. Mais j'avais oublié quelque chose. Dar am uitat ceva. C'est donner un titre à ce message. Este să dau un titlu la acest mesaj. Et vous savez, on parle beaucoup de prospérité, Știți, vorbim mult despre du prosperitate, succès que nous pouvons avoir sur cette terre. despre succesul care putem să-l avem pe acest Mais pământ. mon titre va être un peu différent. Dar titlul meu va fi un pic diferit. Une vie ratée. O viață ratată. Parce que ça existe aussi des vies ratées. Pentru că există de asemenea și vieți ratate. Comme Joseph l'a dit, Cum Iosif a spus, il disait comme ça, spune așa, mais Seigneur, oh Seigneur, je suis passé à côté. Doamne, am trecut pe lângă. Pourquoi je n'ai pas saisi ta voix? De ce nu au înțeles vocea ta? Et peut-être à la fin de notre vie, Și poate la sfârșitul vieții j'ai compris. am înțeles. Maintenant, je te donne ma vie. Acum eu îți dau viața mea. Mais il est vrai que la Bible dit Dar ça. adevărat, Biblia spune prea târziu. Alors, on va essayer de voir aussi que Dieu a réellement préparé des œuvres à l'avance pour chacun. Vom încerca să vedem că Dumnezeu a pregătit lucrări dinainte pentru fiecare dintre noi. Mais sachez une chose, si Dieu a préparé des œuvres à l'avance pour chacun d'entre nous, Dar să știți un lucru, că Dumnezeu a pregătit aceste lucrări dinainte pentru le noi. diable a aussi préparé des œuvres pour chacun d'entre nous. Și diavolul a pregătit lucrări pentru fiecare dintre noi. Et comme but pour nous éloigner du vrai programme que Dieu a Ca dessiné. scop să ne îndepărteze de adevăratul program al lui Dumnezeu. En fin de compte, il va essayer de nous occuper pour que nous puissions réussir El va încerca să ne ocupe ca să reușim matériellement, material, mais pour que nous ayons une vie ratée spirituellement. dar ca să avem o viață ratată spiritual. Il faut dire aussi que le diable il a réussi
Trebuie să știm că diavolul a reușit Et ça, je ne vais pas dire qu'on peut le complimenter, și nu putem spune că putem să-l complimentăm, mais on doit constater, dar trebuie să constatăm, il a quand même réussi à nous endormir. el a reușit să ne adormă, Il a quand même réussi à nous aveugler. a reușit să ne orbească. Et c'est pour cela que la Bible dit, comme nous l'avons lu des réunions précédentes, Și așa cum spune Biblia, cum am citit la adunările dinainte, réveille-toi, toi qui dors. trezește-te tu care dormi. Amen. Et si la Bible dit réveille-toi, toi qui dors, c'est que le diable a réussi à nous Și endormir. dacă Biblia spune trezește-te tu care dormi, înseamnă că diavolul ne-a făcut să Si adormim. la Bible dit réveille-toi parmi les morts, Dacă Biblia spune trezește-te dintre cei c'est parce morți, qu'il faut constater que le diable a réussi une œuvre. trebuie să constatăm că diavolul a reușit o lucrare. Une œuvre de nous éloigner du programme de O Dieu. lucrare să ne îndepărteze de programul Pour lui que nous Dumnezeu. puissions dire à la fin de notre vie, Ca să putem spune la sfârșitul vieții, ma vie a été gâchée, viața mea a fost ma ratată, vie a été un échec, a fost un eșec, parce que je suis resté parmi les morts. pentru că am stat printre morți, Je ne me suis pas réveillé. nu m-am trezit. Alors, vous savez, la Bible dit, entre, bon et fidèle serviteur, Și Biblia spune, intră slujitor bun și fidel, entre dans la joie de ton maître, intră în bucuria stăpânului tău, ou entre dans le repos de ton sau maître. intră în odihna stăpânului Mais tău. est-ce qu'on a l'assurance Dar oare avem qu'on siguranță va entendre cette voix că vom auzi această voce qui nous dira, care ne va spune, entre dans le repos de ton maître? intră în odihna stăpânului Est-ce que tău? nous avons cette assurance que nous sommes en action pour Dieu? Oare avem această siguranță că suntem în acțiune pentru Comme Dumnezeu? l'apôtre Paul le disait, Cum Apostolul Pavel spune, maintenant la couronne acum coroana, m'attend. cununa mă așteaptă. Parce qu'il savait qu'il faisait les œuvres prédestinées par Dieu. Pentru că el știa că făcea lucrările predestinate de Il Dumnezeu. savait qu'il allait entendre une voix. El știa că va auzi o voce. Entre dans le repos de ton Intră maître. în odihna stăpânului Je tău. voudrais que chacun d'entre nous, Aș vrea ca fiecare dintre nous noi puissions avoir cette assurance, să avem această siguranță, d'entendre cette voix. să auzim această voce. Parce que nous savons que nous sommes dans la volonté de Pentru că Dieu. noi știm că suntem în voia lui Nous Dumnezeu. faisons ces œuvres qui Că ont été facem préparées à l'avance. lucrările lui care au fost pregătite dinainte. Maintenant, une question qu'on doit se poser. Acum o întrebare care trebuie să ne Parce punem. qu'il faut que nous soyons secoués. Pentru că trebuie să fim zguduiți. Dernièrement, j'ai été secoué. Nu de mult am fost zguduit, Je crois qu'il y a 2 jours d'ici. cred că acum 2 zile. Je regardais un Mă reportage uitam la un reportaj et je suis tombé sur un titre, și am căzut pe un titlu, L'œuvre de Dieu en République Moldave. Lucrarea lui Dumnezeu în Republica Moldova. Ah, comme j'avais déjà été, Cum je me deja suis am dit, fost, tiens, je vais regarder. am spus, o să mă uit. Et je reconnus un frère Și am recunoscut un frate que j'avais rencontré en 1995, si je me trompe care pas. l-am întâlnit în 1995 95 ou 96. sau 96. Et c'est le frère Dobo, Fratele Doru, un jeune, un tânăr à l'époque. în acea epocă. Et je le voyais, Și îl vedeam comment l'œuvre avait prospéré. cum lucrarea a prosperat. Il avait eu un appel de Dieu El a avut o chemare de la Dumnezeu, un român, de partir en République Moldave. să plece în Republica Moldova. Et quand j'ai vu l'expansion de cette œuvre, Și când am văzut expansiunea acestei lucrări, alors là j'ai été choqué. atunci am fost șocat. J'ai vu qu'il travaille parmi les SDF en République Moldave. Am văzut că lucrează printre oameni din stradă, On voyait là, dans ce reportage, ces Vedeam în acel SDF reportaj qui pleuraient, acești oameni care plângeau, qui acceptaient Jésus, care îl acceptau pe et puis Iisus qui se faisaient și apoi baptiser. care se botezau. On voyait parmi ces SDF, Vedeam că acești oameni de pe stradă, après ils sont devenus des serviteurs de Dieu. apoi au devenit slujitori al lui Dumnezeu. Puis on a vu aussi que cette œuvre avait pris tellement de l'expansion qu'il s'occupait des enfants de la rue. Și am văzut că această lucrare a luat amploare și se ocupa de copii de pe Dorment dans stradă, les égouts. care dorm în canale. J'avais été en Am 1995. fost în 1995. J'avais communié avec les frères, j'avais apporté la parole Aveam là-bas. părtășie, am adus cuvântul acolo. Et puis ils m'ont emmené dans une prison, Și apoi m-a dus într-o închisoare. pas pour être enfermé, Nu mais ca pour să fiu prêcher închis, dar l'évangile. ca să predic Mais Evanghelia. maintenant, quand je suis tombé sur Dar cette acum vidéo, când am căzut pe acest video, l'expansion que ça a eu. amploarea care a luat. Parce qu'un homme avait accepté l'appel de Dieu. Pentru că un om a acceptat chemarea lui Dumnezeu. Amen. Gloire au Seigneur. Alors, cette œuvre s'est tellement répandue Această lucrare s-a răspândit atât de qu'ils tare ont ouvert des églises dans d'autres endroits de la că République am Moldave. deschis biserici în alte locuri din Republica Et je Moldova. me dis, mais ça m'a Și am choqué. spus, aceasta m-a șocat. J'ai dit, Seigneur, Am spus, Doamne, est-ce que je pourrais entendre la voix oare eu aș putea să aud voce entre bon et fidèle serviteur, entre dans le repos de ton maître?
bun și fidel în odihna Je stăpânului me tău. dis, mais Seigneur, j'ai raté beaucoup de choses. Doamne, am ratat multe J'ai lucruri. raté beaucoup de choses que je devais faire. Am ratat multe lucruri care trebuia să Et je fac. crois que des œuvres prédestinées à l'avance. Și eu cred în lucrări predestinate dinainte. Mais le diable a réussi à me détourner de la Dar part de Dieu. diavolul a reușit să mă deturneze de la Le chemarea lui diable a Dumnezeu. réussi j'allais dire, à m'éloigner A reușit să mă pour îndepărteze que je ne me consacre pas assez pour Dieu. ca să nu mă consacru mai mult pentru Parfois, Dumnezeu. il y a quelque chose en vous Deodată este ceva în qui voi vous dit, care vă spune Dieu veut autre chose. Dumnezeu vrea altceva. Dieu veut plus. Dumnezeu vrea mai Parce que mult. la Bible dit, Dieu a prévu des plus grandes œuvres que Jésus-Christ. Biblia spune că Dumnezeu a pregătit lucrări mai mari. Je crois que vous pouvez faire de grandes choses Eu pour cred că Dieu. voi puteți să faceți lucrări Mais mari cette pentru Dumnezeu. terre, Dar ce acest pământ, monde nous préoccupe tellement această lume ne preocupă atât que de nous mult n'arrivons plus à faire l'œuvre de Dieu. că nu mai putem face lucrarea lui Dumnezeu. Amen. Gloire au Seigneur. Depuis que nous venons à l'église, De când venim la biserică, qu'est-ce que nous avons fait réellement pour le Seigneur? ce am făcut cu adevărat pentru Dumnezeu? Chacun doit se poser cette question. Fiecare trebuie să ne punem această Est-ce que întrebare. nous allons voir défiler les années? Oare vom vedea anii trecând? Ou alors nous dirons, ma vie a été ratée. Sau vom spune, viața mea a fost ratată? Amen. Je crois que si le Saint-Esprit vient sur quelqu'un, Eu cred că dacă Duhul Sfânt vine peste cineva, c'est pour qu'il puisse être un monument sur cette terre. este ca să fie un monument pe acest Les pământ. touristes aiment bien de voir des monuments qui représentent un événement. Turiștilor le place să vadă monumente care reprezintă Nous evenimente. devons laisser une trace sur cette Noi trebuie terre. să lăsăm o urmă pe acest Nous devons pământ. être un monument sur cette Trebuie să terre. fim un monument pe acest pământ. Si nous regardons par exemple les heures, les jours que nous avons perdus inutilement ici-bas, Dacă ne uităm la zilele, la orele care le-am petrecut inutil aici jos, le diable a trouvé un bon moyen diavolul a găsit un bun dans ce mijloc temps moderne în aceste timpuri de moderne nous distraire să ne distragă, pour ne pas que nous puissions avoir une vie de ca prière, să nu avem o viață de une rugăciune, vie de o consécration. viață de Ce consacrare. monde moderne qui nous propose tellement de choses, Această lume modernă care ne propune atât de multe lucruri, j'allais dire, admettre trebuie să admitem le diable a réussi quelque că chose. diavolul a reușit ceva. Ce n'est pas, j'allais dire, d'être un négatif, Nu este să fie cineva negativ, mais c'est de constater este să constatăm réellement le cu diable a adevărat réussi. că diavolul a Et reușit. ça me met en une sainte colère. Și aceasta îmi dă o sfântă mânie. Quand j'ai vu ce reportage, Când am văzut acest reportaj, bien sûr, je n'arriverai pas toujours bien à décrire nu ce se qui s'est poate passé dans mon cœur. descriu ce s-a întâmplat în J'ai inima dit mea. non, Vincent, réveille-toi. Nu, Vincent, trezești. Qu'est-ce qui se passe là? T'es Ce se endormi là. petrece? Și a dormit. Alors je me suis dit, bon, allez, je téléphone à la commune. O să sună la comun. Parce que j'ai dit qu'il faut qu'on aille Că évangéliser. trebuie să mergem să Alors evangelizăm. j'ai téléphoné, j'ai retéléphoné parce que c'est très difficile à contacter le bon service Este greu să contactez serviciul bun pour avoir une autorisation ca pour să ai évangéliser o dans la ville de autorizație ca Charleroi. să evangelizezi în Mais orașul Charleroi. après ce reportage, je me dis, Și după acest Vincent, reportaj, réveille-toi. Vincent, trezește. Parce que sinon, tu auras toujours des choses à faire sur Dacă cette nu, terre. mereu vei avea lucruri de făcut pe acest Des pământ. choses matérielles, bien sûr. Materiale, bineînțeles. Bien sûr qu'il faut les faire. Bineînțeles, trebuie să le Mais faci. parfois, on n'est pas tranquille. Dar câteodată nu suntem liniștiți, Parce que nous sommes ici-bas avec la grâce de Dieu, pentru că suntem aici jos prin Harul lui comme Dumnezeu. la Bible dit, pour accomplir les œuvres qu'il a préparées à l'avance pour chacun d'entre Cum nous. Biblia spune ca să împlinim lucrările care le-a pregătit dinainte pentru noi. C'est pour cela qu'il est important de venir à De l'église. aceea este important să venim la biserică. Pour nous ramener sur les Ca rails. să ne punem pe șine. Pour nous ramener sur le programme de Ca să Dieu. ne repunem programul lui Dumnezeu. Vous savez, la Bible nous dit aussi Știți, Biblia ne spune de asemenea qu'il y aura un moment, comme Joseph a dit, où Dieu va faire un tri. că va fi un moment cum Iosif a spus că Dumnezeu va face o triere. Et de dire, voilà, toi, viens à ma droite, bon et fidèle Ca să serviteur. spună, tu vino la dreapta mea, slujitor bun și fidel. Mais les autres qui n'auront pas, j'allais dire, qui se sont laissés piéger par le Dar diable, ceilalți care au căzut în capcana malgré diavolului, les appels et les rappels de cu Dieu, toate chemările și rechemările, il va les écarter. El îi va îndepărta. Parce que Dieu ne veut que des serviteurs et des Pentru că servants. Dumnezeu vrea doar slujitori și slujitoare. Je crois que nous pouvons faire de grandes choses. Eu mă gândesc că putem să facem lucruri mari. Si la situation de l'église de Marcinelle est comme ça, Dacă situația Bisericii Marcinel este așa,
c'est parce que tout simplement nous sommes restés piégés par l'ennemi. Este pentru că am rămas în capcana diavolului. Parce qu'en réalité, notre cœur ne veut pas s'engager pour În Dieu. realitate, inima noastră nu vrea să se angajeze pentru Dumnezeu. On ne veut pas être trop dérangé. Nu vrem să fim prea On ne deranjați. veut pas abandonner notre vie. Nu vrem să abandonăm viața noastră. Je parlais hier avec un frère Mă gândeam, vorbeam ieri cu un frate qui venait de France care venea din Franța et qui me disait, și care îmi spunea: je suis dans une très grande église. sunt într-o mare biserică. Et j'ai remarqué que la majorité des croyants qui viennent à l'église, Dar am remarcat că majoritatea credincioșilor ce care vin sont la biserică uniquement des consommateurs, sunt doar consumatori, mais pas des acteurs. dar nu actori. Et c'est vrai que ce soit une petite église ou une grande Și église, este adevărat că să fie o biserică mică sau on una remarque que mare, la majorité des gens, ce sont des consommateurs. remarcăm că majoritatea oamenilor sunt consumatori. La Bible dit que les lâches n'entreront pas dans le royaume de Dieu. Biblia spune că lașii nu vor intra în împărăția lui Ils Dumnezeu. n'entreront pas dans le repos de Nu Dieu. vor intra în odihna lui Dumnezeu. C'est pour cela que la Bible nous dit dans Hébreux chapitre 4, De aceea Biblia spune în Evrei, capitolul 4, craignons donc, să ne temem, parce que c'est quelque chose de sérieux. pentru că este ceva serios. Craignons donc de ne pas entrer dans son repos. Să luăm, dar bine seama, Amen. La Bible nous dit parce que cette promesse subsiste encore. pentru că Biblia spune că această promisiune există încă. Comme disait Joseph Cum tantôt, spunea Iosif mai devreme, c'est encore le temps de la grâce. este încă timpul harului. Et la promesse est encore là devant nous. Și promisiunea este încă în fața Mais noastră. craignons de ne pas entrer. Dar să luăm seama că să ne temem că nu intrăm. Amen. Prenons ça vraiment au sérieux, l'avertissement de Dieu. Să luăm în serios avertismentul lui Dumnezeu. Dieu ne veut qu'un groupe, qu'un type de chrétiens. Dumnezeu vrea doar un tip de creștini, un grup Des bouillants. dezbrăcați. Non, des bouillants. Ah oui? Des bouillants. Creștini în clopă. Amen. Donc, Dieu ne veut qu'un type, il n'a que cette vision-là. Dieu ne veut que des enfants bouillants pour lui. Dumnezeu vrea doar copii în clopă pentru el. Dans quel groupe nous sommes? În ce grup suntem? Les lâches, Lașii, les tièdes, căldicei, ceux qui simplement sont des consommateurs, cei care sunt doar consumatori ou ceux qui s'engagent pour Dieu. sau cei care se angajează pentru Vous Dumnezeu. savez, quand vous êtes venus dans les eaux du Știți baptême, când ați venit în apa botezului? est-ce que vous avez compris votre engagement? Oare ați înțeles angajamentul Ou vostru? c'est tout simplement une crainte religieuse? Sau doar o teamă Il dit religioasă maintenant, il faut que je fasse le pas. care se spune acum trebuie să fac pasul? C'est de mouiller mes pieds. Este să-mi ud picioarele. Et là, c'est difficile. Și este greu. Je vais prendre un engagement. Este un angajament. C'est d'entrer dans ce rituel religieux. Să intri în acest ritual religios. Non, ce n'est pas un rituel. Nu este un ritual. Ce signe, cet acte représente quelque chose de tellement sérieux. Acest semn este ceva foarte serios. C'est un engagement corps, âme et esprit pour Este Dieu. un angajament trup și suflet pentru Comme Dumnezeu. Joseph le disait, Cum Iosif spunea, est-ce que nous sommes prêts à payer le prix? oare suntem gata să plătim prețul? Du temps des apôtres, În timpul quand les apostolilor, gens se faisaient baptiser, când oamenii se botezau, parce que cela représentait qu'ils étaient volontaires pour payer le pentru prix. că asta arătau că erau predispuși să plătească prețul. Amen. Quand ils se faisaient baptiser, ils savaient qu'il y avait les lions qui les Când attendaient. se botezau, știau că leii îi așteaptă. Quand ils se faisaient baptiser, ils savaient qu'ils devaient communiquer l'évangile aux autres. Când se botezau, știau că trebuie să comunice Evanghelia la Maintenant, le ceilalți. baptême ne représente plus le vrai baptême biblique. Acum botezul nu mai reprezintă adevăratul botez biblic. Le baptême est devenu un rituel. Botezul a devenit un ritual. Et qu'a produit le baptême chez vous dans votre vie? De aceea a produs botezul în viața voastră. Un engagement Un angajament pour Dieu, pentru Dumnezeu. comme vous l'avez dit peut-être ici dans les eaux du baptême. L-ați spus poate aici în apă botezul. Ou est-ce que le baptême a été encore un autre péché? Sau botezul a fost încă un alt păcat. C'est-à-dire, tout simplement, de dire ce que je fais par mes actes ne correspond pas avec la réalité Adică de să ma spun vie. ceea ce fac cu faptele mele nu corespunde la realitatea vieții. Cela, la Bible dit, craignons donc de ne pas entrer dans le repos de Dieu. Biblia spune să avem grijă să poate nu intrăm în împărăția Si lui les Dumnezeu. autres ne sont pas entrés, Dacă ceilalți n-au intrat. et si la Bible dit comme ça, Dacă Biblia spune je așa, jurais dans ma colère, am jurat în mânia mea, ils n'entreront pas, ei nu vor intra. et que nous ne puissions pas entendre cette voix. Și să nu auzim această Tu voce. n'entreras pas. Tu nu vei intra. Que le Seigneur nous fasse grâce. Domnul să ne facă Quand le har. Seigneur est sévère, Când Domnul este c'est parce sever, qu'il nous aime, il essaie este pentru că d'employer ne tous les iubește moyens și încearcă să folosească toate pour nous mijloacele réveiller. ca să ne La trezească. Bible dit aussi, Biblia spune de au verset asemenea, 2, la versetul 2, la parole qui leur fut annoncée ne leur servit de rien. cuvântul care le-a fost vestit nu le ajuta la nimic. Combien de fois les prédicateurs se disent ainsi? De câte ori predicatorul nu spune J'ai așa, prêché inutilement. am predicat, Cela n'a pas servi à quelque chose. n-a slujit la nimic. Pourquoi? De ce? Parce qu'il ne trouva pas la foi chez ceux qui l'entendirent. Pentru că n-a găsit credință la cei ce l-au auzit.
On a parlé de la foi dimanche passé. Am vorbit despre credință duminica La trecută. Bible dit sans la foi, nous ne pouvons pas être agréables à Dieu. Biblia spune, fără credință nu putem fi plăcuți lui Dumnezeu. La foi, c'est accepter, c'est croire que Dieu nous a parlé. Credința este să acceptăm, să credem că Dumnezeu ne-a vorbit. Tous ceux qui ne sont pas rentrés dans le repos, Toți cei care n-au intrat în odihnă, c'est parce qu'ils n'ont pas cru este pentru că ei n-au crezut que c'était la parole de Dieu. că era cuvântul lui Ils Dumnezeu. ont cru que c'était la parole d'un homme, A crezut că a fost cuvântul unui la om, parole de Moïse, cuvântul lui Moise, la parole de Josué, cuvântul lui Iosua la parole de Caleb. sau lui Caleb. Ils n'ont pas cru. Ei n-au crezut. Amen. Peut-être qu'aujourd'hui, nous sommes dans un doute. Poate că astăzi suntem într-o Nous ne îndoială. croyons pas que Dieu veut te parler. Nu credem că Dumnezeu vrea Pour să-ți te dire, vorbească, crains donc ca să spună, de ne crede-te, pas toi aussi entrer dans ce ca și repos. tu să nu intri în această odihnă. Et comme la Bible dit aussi, Și cum Biblia spune, et d'être venu trop tard. și să fi venit prea târziu. Amen. On peut se réveiller, Putem să ne trezim, mais trop tard. dar prea târziu. Que le Seigneur nous fasse grâce. Domnul să ne aibă milă. Pendant que nous entendons la În voix de timp Dieu, ce auzim vocea lui Dumnezeu, nous puissions, j'allais dire, répondre à cet să putem appel. răspunde la această chemare. Que le Seigneur soit béni. Domnul să fie binecuvântat. Maintenant, est-ce que nous osons dire Acum noi oare avem curajul să spunem aujourd'hui, astăzi, par rapport à l'appel de Dieu, în raport cu chemarea lui Dumnezeu, ma vie, viața mea jusqu'aujourd'hui, până astăzi est un échec. a fost un eșec. Je viens à l'église depuis des années. Vin la biserică de ani de zile, Mais si je constate l'appel de Dieu, dacă constat chemarea lui ce que je Dumnezeu, devais produire pour ceea ce Dieu, trebuia să produc pentru ce Dumnezeu, que représente mon baptême, ceea ce reprezintă botezul meu, ma vie est un échec. viața mea este un eșec. En disant ça, vous n'êtes pas négatif. Spunând aceasta, nu sunteți C'est negativi. pour réaliser la situation où nous sommes Este ca să réellement. realizăm situația în care suntem. La Bible dit, il ne suffit pas de bien démarrer. Biblia spune, nu este suficient să încep bine. Il faut aussi bien terminer. Trebuie de asemenea să termin bine. Je ne dis pas qu'il n'y a pas eu à un certain moment dans notre vie Nu spun că nu a fost la un moment dat în viața cette noastră stimulation, această stimulare, un zèle pour Dieu. un zel pentru Je Dumnezeu. crois que plusieurs peuvent témoigner. Cred că mai mulți pot să Il y a eu mărturisească. un moment où A il y a fost eu un le moment déclic en moi. unde a fost un declic în Il y mine. a eu le moment où quelque chose, il y a eu une inspiration pour Dieu. Unde a fost o aspirație pentru Et Dumnezeu. j'ai dit, Seigneur, oh, tu es Și a merveilleux. spus, Doamne, ești minunat. Tu as pensé à moi. Tu ai gândit la mine. Tu as payé pour Tu moi. ai plătit pentru Ton mine. sang a coulé. Je n'ai plus aucune trace de péché. Sângele tău a curs și nu mai am nicio Et puis le urmă diable de m'a păcat. rattrapé. Și apoi diavolul ne-a Il a réussi son programme dans și ma a vie. reușit programul său în Est-ce viața que nous noastră. pouvons dire, ma vie a été un gâchis? Oare putem să spunem că viața noastră a fost ratată? Ça c'est vrai par Asta rapport. este adevărat în raport. Maintenant, par rapport à peut-être une certaine vision que nous pouvons avoir de l'évangile. Acum, în raport cu o anumită viziune care putem să o avem pentru Evanghelie, viața mea n-am ratat, tot merg la biserică. Mais le repos n'est pas pour ceux qui vont à Dar l'église. odihna nu este pentru cei care Et pour merg la ceux qui biserică, travaillent pour este Dieu. pentru cei care lucrează pentru Et Dumnezeu. c'est cela que nous devons faire la différence entre ce monde religieux qui est tout simplement le programme du Și diable. de aceea trebuie să facem diferența între această lume religioasă care este în programul diavolului. D'entendre l'appel de Dieu, Sau sunt chemarea lui comme Dumnezeu, Ésaïe. ca și Isaia. Me voici, Iată-mă, envoie-moi. trimite-mă. Des millions de personnes meurent dans le péché. Milioane de oameni mor în Et păcat. mon cœur est Și insensible. inima mea este insensibilă. Je dois craindre Trebuie să mă tem de ne pas rentrer dans le repos de Dieu ca să nu intru în împărăția lui si Dumnezeu. je ne me mets pas au service du Dacă nu mă Seigneur. pun în slujba lui Domnului. En réalité, În realitate, Dieu veut toute notre vie. Dumnezeu vrea toată viața noastră. Et j'en parlais un peu à la réunion des jeunes hier, Vorbeam ieri pe la adunare de tineri, mais ce qui est certain, ceea ce este sigur, si nous ne nous réveillons pas, dacă noi nu ne trezim, Dieu va prendre d'autres personnes. Dumnezeu va lua alte persoane. Si nous ne prenons pas une décision claire, Dacă noi nu luăm o decizie si clară, nous n'arrêtons pas, j'allais dire, cet élan de folie dacă nu ne oprim din acest elan de nebunie, pour réfléchir, ca să ne gândim, mais réellement où j'en suis, dar unde sunt cu dans adevărat, le programme que Dieu a prévu pour în moi. programul care Dumnezeu l-a prevăzut Vous pentru allez mine. voir, vous allez être blanc comme mort. Veți vedea, veți fi alb ca Quand și vous allez mort. réaliser par le Veți Saint-Esprit, realiza prin Duhul je Sfânt. suis à côté du chemin. Sunt lângă drum. Je suis à côté du programme de Dieu. Sunt lângă programul C'est un pe lângă drame. programul lui Dumnezeu. Este o dramă. C'est un échec. Este un eșec. Aie pitié de moi. Ai milă de mine. Donne-moi encore une chance, Seigneur, Mai dăm încă o șansă, de Doamne, revenir à toi et de travailler pour toi. să revin la tine și să lucrez. Je veux entrer dans ton repos. Vreau să intru în odihna ta.
Quand la Bible parle de repos, Când Biblia vorbește despre odihnă, c'est un vrai repos. este o adevărată odihnă. C'est quelque chose de glorieux, Este ceva glorios, et qui est réservé dar care este rezervat uniquement pour ceux qui s'engagent. doar pentru cei care se abandonează lui Dumnezeu. Amen. Je ne veux pas que ma vie soit un gâchis. Nu vreau ca viața mea să fie ratată. Je veux demander pardon à Dieu. Vreau să cer iertare lui Je veux lui dire, laisse-moi encore une chance. Vreau să spun, mai lasă-mi încă o Seigneur, șansă. donne-moi une chance de te servir. Doamne, mai dă-mi încă o șansă să Donne-moi une chance d'aller là où tu veux. mai dă-mi o șansă să merg acolo unde Seigneur, pardonne-moi. Doamne, iartă-mă. Les années perdues. Anii pierduți. Dieu veut faire de grandes choses avec Dumnezeu nous. vrea să facă lucruri mari. Non, Dieu ne veut pas que nous puissions venir simplement à l'église. Dumnezeu nu vrea ca noi doar să venim la biserică. Vous êtes des monuments pour Dieu. Sunteți monumente Vous pentru devez Dumnezeu. produire des choses Trebuie glorieuses să pour Dieu. produceți lucruri glorioase Cette promesse est pentru pour Dumnezeu. nous. Această promisiune este pentru noi. Si nous ne nous réveillons pas, Dacă noi nu ne trezim, Dieu va peut-être utiliser tous les jeunes qu'il y a ici. Dumnezeu poate va folosi tineri care Comme je le disais hier. cum spuneam ieri. Dieu travaille par génération. Dumnezeu lucrează prin La generații. génération qui était du temps de Moïse. Generația care era în timpul A lui entendu Moise la parole de a Dieu. auzit cuvântul. Mais il y a eu de l'incrédulité. Dar a fost necredință. Non, il voulait le monde et il voulait Dieu en même temps. Ei vrea și lumea și pe Dumnezeu în același Dieu a timp. choisi notre Dumnezeu génération. a ales o altă La generație. nouvelle génération. Noua generație. Du temps de Caleb et În Josué. timpul lui Iosa și Caleb. Et si notre génération ne veut pas entrer dans l'œuvre de Dieu, Generația noastră nu vrea să intre în lucrarea lui Dieu va Dumnezeu. parler aux jeunes Dumnezeu va vorbi tineri. et va avoir de l'espoir que les jeunes puissent Va être avea cette génération. ca tineri să fie această Comme Caleb generație, ca et și Josué. Caleb și De dire, Iosua. moi et ma maison, nous servirons Eu și l'Éternel. casa mea vom sluji Domnul. Amen. Nous voulons être vraiment des gens qui s'engagent pour Dieu. Vrem să fim oameni care se angajeze. Arrêtez avec le monde. Opriți-vă cu lumea. Coupez ce cordon ombilical avec le monde. Tăiați acest cordon umbilical. Donnez votre vie à Dieu. Dați-vă viața voastră Domnului. Pour entrer dans cette Ca promesse să du repos intrați de în Dieu. această promisiune a odihnei lui Amen. Dumnezeu. Il est bien dit, comme nous l'avons lu tantôt, Este spus, cum am citit mai devreme, que celui qui entre dans le repos de Dieu că cei care intră în odihna lui Dumnezeu, Verset 10. la versetul 10, se repose de ses œuvres. se odihnește de lucrările lui. s'est reposé des siennes. Cum Dumnezeu s-a odihnit de lucrările sale. Amen. Il y a un repos Este o odihnă pour ceux qui ont œuvré pour Dieu. pentru cei care au lucrat pentru Dumnezeu. La Bible dit que nos œuvres nous accompagneront. Biblia spune că lucrările noastre ne vor însoți. Dieu se souviendra de tout ce que nous aurons fait pour lui. Dumnezeu își va aminti de tot ce am făcut pentru El. Si cette promesse subsiste encore, Dacă această promisiune mai există încă, je crois que c'est une chance pour nous. eu mă gândesc că este o șansă pentru noi. Il faut que nous puissions réaliser que pendant que Dieu parle, que c'est vrai dans notre cœur, Trebuie să realizăm că timp ce Dumnezeu vorbește că este proaspăt în inima c'est noastră, maintenant qu'il faut s'approcher de Dieu acum trebuie să ne apropiem de et de Dumnezeu. lui dire, Să Seigneur, spunem, Doamne, permets-moi permite-mi d'être sensible. să fiu sensibil. Seigneur, pendant cet instant, je suis là, assis, à écouter la Acest parole. moment care sunt aici, Seigneur, je te demande une grâce. îți cer un har. Rends-moi sensible. Fă-mă sensibil. Fais quelque chose pour que mes yeux voient, Fă ceva ca ochii mei să que vadă, mes oreilles entendent ca urechile ta mele să parole qui me parle personnellement. audă cuvântul tău care să-mi vorbească personal. Rends-moi sensible pendant ces Fă-mă instants. sensibil în timpul C'est une question de vie ou de mort. Este o problemă de viață și de moarte. Amen. Quand Dieu a donné le Saint-Esprit, Când Dumnezeu a dat Duhul Sfânt, la Bible dit que c'est un acompte. Biblia spune că este un acont, o arvună. Le Saint-Esprit est notre repos, Duhul Sfânt este odihnea noastră, comme acompte ca și arvună, du repos qui serait a promis. odihnei care va fi. Est-ce que nous avons cet acompte? Oare noi avem această arvună? Entrer dans ce repos, le nouveau sabbat de Dieu. Să intrăm în noul sabat al lui Dumnezeu. La Bible dit que ce nouveau jour que Dieu a préparé, Biblia spune această nouă zi care Dumnezeu a ce nouveau făcut, sabbat, acest nou sabat, c'est d'entrer dans le repos de Christ este să intrăm în odihnea lui Hristos, par le Saint-Esprit, prin Duhul Sfânt, qui est un acompte care este o arvună, du vrai repos. adevărat de odihnă complet. Comme la Bible dit, nous sommes adoptés par le Seigneur. Cum Biblia spune, am fost înfiați de Domnul. Par le Saint-Esprit, c'est pour cela que nous crions Abba Père. De aceea când strigăm Ava, Tată. Et pourtant, la Bible dit que nous attendons l'adoption Și totuși Biblia spune că noi așteptăm înfiere céleste. cerească. Nous avons, j'allais dire, un acompte, un potentiel, Avem o arvună, un potențial, mais qui préfigure le parfait repos. dar care prefigurează L'adoption parfaite. adevărata înfiere. C'est pour cela que chacun d'entre nous, De aceea fiecare dintre noi on doit se dire,
Est-ce que trebuie să ne spunem, j'ai reçu le Saint-Esprit? oare am primit Duhul Sfânt? Est-ce que j'ai reçu ce repos de Dieu? Oare am primit această odihnă a lui Est-ce Dumnezeu? que je suis rentré dans le sabbat du Oare Seigneur? am intrat în sabatul Domnului? Parce qu'à travers ce repos, Pentru că prin această odihnă, le Seigneur va continuer son œuvre pour que nous puissions rester, vivre ce repos et entrer dans la gloire. Domnul își va continua lucrarea Lui. Amen. Quand la Bible nous dit Când Biblia spune que le Seigneur a dit, ils n'entreront pas dans mon repos, când Domnul a spus, ei nu vor intra în odihna mea, c'est parce que, comme Joseph l'a dit aussi pentru că, tantôt, cum Iosif a spus mai devreme, Dieu fait un tri. Dumnezeu face un triaj. Il écoute toutes nos prières, El ascultă toate rugăciunile noastre. mais il n'exauce pas toutes nos prières. Il n'exauce Le aude, dar nu le ascultă pe toate. Et Dieu connaît la sincérité de notre cœur, Dumnezeu cunoaște sinceritatea inimii noastre, l'engagement de notre cœur. angajamentul inimii noastre. C'est-à-dire, pas simplement parce que nous le prononçons avec la bouche, Nu doar că noi pronunțăm cu gura, mais il voit dans notre cœur le désir profond de nous engager. dar El vede în inima noastră dorința profundă de a ne angaja. Mais parfois, il y a un manque de sincérité. Dar câteodată este o lipsă de sinceritate. Et Dieu ne peut pas exaucer. Și Dumnezeu nu poate asculta. Ce sont les violents qui s'emparent du royaume de Dieu, Sunt doar cei violenți care intră în qui rentrent dans împărăția la lui promesse du Dumnezeu, repos. care intră în promisiunea odihnei. Cette église de Marcinelle Această biserică din Marcinel devrait être beaucoup plus loin. ar trebui să fie mult mai departe. C'est un échec. Este un eșec. On doit l'admettre. Trebuie să admitem. La Bible dit qu'il y a une repentance qui conduit à la vie et une repentance qui conduit à la mort. Biblia spune că este o pocăință care duce la viață și o pocăință care duce la moarte. Une tristesse qui conduit à la vie O tristețe care duce la viață et une tristesse qui conduit à la mort. și o tristețe care duce la moarte. Quand nous disons c'est un échec, Când noi spunem este un eșec, c'est une tristesse qui peut conduire à la vie. este o tristețe care poate duce la viață. Seigneur, je me repens. Doamne, mă pocăiesc. Ma vie est un échec. Viața mea este un eșec. Je ne sais pas comment vous considérez cela. Nu știu cum vedeți aceasta. Moi, je le vois ainsi. Eu o văd așa. Par rapport à ce que Dieu veut, În raport cu ceea ce Dumnezeu vrea, c'est un échec. este un eșec. C'est un échec. Il y a deux possibilités maintenant. Sunt două posibilități acum. De repousser le chemin Să ne întoarcem înapoi, et de dire voilà, c'est un échec. să spunem da, este un eșec Et je reste dans cet échec. și rămân în acest eșec. Fataliste. Fatalist. Où quelque chose en nous se dit non, Seigneur, je veux sortir de là. Noi spune, nu, Doamne, vreau să ies de aici. Comme Samson a vu qu'il avait échoué, raté. Cum Samson, când a văzut că a eșuat, a Il y a ratat, quelque chose en lui. dar ceva în Il el, disait non, Seigneur, c'est un échec, mais encore une fois, Seigneur, donne-moi la grâce. dă-mi harul Tău. Que le Seigneur puisse entendre ce cri dans Domnul, chacun. să aud acest strigăt în fiecare inimă. Seigneur, je t'ai promis tant de fois et tant de fois. Doamne, ți-am promis de atâtea ori și Je atâtea ori. constate maintenant, Constat acum, ma vie est un échec. viața mea este un eșec. Seigneur, donne-moi encore une chance. Doamne, dă-mi încă o șansă. Encore une fois, Seigneur. Încă o dată, Doamne. Renouvelle-moi. Reînnoiește-mă. Je veux être dans ton programme. Vreau să fiu în programul Tău. Seigneur, que je puisse racheter le temps. Doamne, ca să pot să Tout răscumpăr le temps timpul. perdu que le monde a sucé dans mon énergie. Tot timpul care lumea a subt în Seigneur, maintenant je vais energia te prouver. Doamne, acum vreau să-ți dovedesc. Je vais racheter le temps Vreau să que răscumpăr j'ai timpul perdu pour Satan. care l-am pierdut pentru Satan. Seigneur, fais-moi grâce. Doamne, ai milă, Fortifie-moi. întărește-mă. Donne-moi un esprit de prière Dă-mi un duh de pour que je rugăciune puisse crier à ca să toi pot să strig la et te Tine. dire Seigneur, aie pitié de moi. Doamne, ai milă de mine. Que le Seigneur nous aide. Domnul să ne ajute. Voilà ce que je voulais vous partager. Iată ce vreau să vă Quelque împărtășesc. chose de très simple. Ceva foarte simplu. Pour vous dire Ca să vă spun que le repos că odihna est pour ceux qui sont à l'œuvre pour Dieu. este pentru cei care sunt în lucrare pentru Dumnezeu. Amen. Et je veux entendre. Și Je vreau voudrais que să chacun puisse entendre cette care să voix. aud această voce. Viens, bon et fidèle Vină serviteur. un slujitor bun și fidel. Entre dans le repos de ton maître. Intră în odihna stăpânului Tău. Que le Seigneur nous aide. Domnul să ne ajute. Je voudrais qu'on puisse se lever. Aș vrea să putem să ne ridicăm. Je sais que bien souvent, Știu că deseori le diable a réussi à paralyser notre esprit, diavolul a reușit să paralizeze mintea noastră. a réussi à paralyser nos pensées, A reușit să paralizeze gândurile pour que noastre. nous ne puissions pas avoir cette sensibilité
Ca să nu avem această sensibilitate, Dieu est là. Dumnezeu este aici. Dieu parle. Dumnezeu vorbește. Je veux saisir cette occasion. Vreau să iau această ocazie. Je voudrais que vous puissiez réaliser Aș vrea să realizați que quand nos cœurs n'arrivent pas à s'approcher de Dieu, când inima noastră nu poate să se apropie de Dumnezeu, c'est que le diable a sa main. este că diavolul are mâna lui. Il vous a rendu insensible El v-a făcut insensibil à la parole de Dieu. la cuvântul lui Dumnezeu. Comme il est dit ici, Cum este spus ils ne aici, sont pas entrés. ei n-au La parole intrat, de Dieu ne servit de rien cuvântul lui Dumnezeu n-a slujit la nimic, parce qu'ils n'ont pas eu la foi, pentru că ei n-au avut ils credință, n'ont pas eu la sensibilité. n-au avut Que sensibilitate, c'était Dieu qui leur parlait. că Dumnezeu le vorbea. Que le Seigneur puisse nous donner cette sensibilité. Domnul să ne dea această On va sensibilitate. avoir un moment de prière. Vom avea un moment de rugăciune. Et je voudrais que nous puissions, j'allais dire, plonger dans cette Și aș parole. vrea să plonjăm în acest cuvânt. Et que nous puissions maintenant crier à Dieu. Și acum să strigăm la Dumnezeu. De dire, Seigneur, Doamne, ma vie est un échec. viața mea este un eșec. Aie pitié de moi. Ai milă de mine. Est-ce qu'il y a des personnes ici Oare sunt persoane aici qui réalisent que leur vie a été un échec? care realizează că viața lor a fost un eșec? Ils peuvent lever la main. Pot să ridice mâna. Moi, je veux lever. Eu vreau să ridic mâna. Est-ce que nous sommes prêts Oare suntem gata à venir à Dieu să venim la Dumnezeu? et de dire, Seigneur, Să spunem, Doamne, aie pitié de moi. ai milă de mine. Donne-moi encore une chance. Mai dă încă o șansă. Je prends au sérieux ton appel. O să iau în serios chemarea ta. Quand Dieu dit, Dumnezeu spune craignons donc, să avem grijă. tandis que la promesse Atâta timp cât d'entrer promisiunea dans son repos este promisiunea de a intra în odihna subsiste lui, encore, mai este încă, qu'aucun de vous ca niciunul din voi ne vienne trop tard. să nu vină prea târziu. Si Dieu dit, craignons Dacă donc, Dumnezeu spune să avem grijă, que nous puissions prendre cet avertissement au să sérieux. luăm acest avertisment în serios. Je voudrais, avant qu'on puisse avoir ce moment de prière, Înainte să avem acest moment de rugăciune, chanter ce petit chant să cântăm această cântare, de 39. 39. Tel que je suis, je viens à toi. Așa cum sunt la tine vin. Comme disait Joseph, Cum spunea Iosif, le Seigneur nous demande de venir tel que nous sommes, Domnul ne cere să venim așa cum suntem, rester comme nous sommes, nu să rămânem cum suntem, mais pour être tel que lui. ci să fim așa ca El.